la copilul de față protestare. Să văd și eu și-au părpărit cât în stepine instruit. Păi, fraților, eu am să vă povestesc o întâmplare, la care voi fi permisi de totale. Mai veniți să răspundeți fie la o întrebare. Da? Era o zi, așa, din sărbătoare și din ziclotie și le-am la primare. Și cum mergeam eu, încet așa, care prin păduri și operare, nu mai țineți un slăbot. El trece într-un copac, papul tuturere. Rău, pune furca la ochi și trage dreptul el. Și două la furcat au căzut lângă copac, celălalt au surat. Câte furturele au căzut? Două le-am pușcat și-au căzut lângă copac. Celelalte au pușcat pe tare, nu o să mai speriau. Și n-au mai rămas. Păi, dar mântușul sunt eu rău. Câte de din cap? Și, dragilor, păi, dar știți voi cumva pe care scoate dinții pentru prima dată? Da? Dar spune-mi vorba. Mai interesant, de la presa păi, eu nu poate două, prima dată. Era mai niciodată. Da? Păi, mă mai zic. Știți că am zis